Încăierarea generală în timpul unui meci din cadrul ligii profesioniste nord-americane de baseball. Incidentele au început după ce un jucător și-a lovit adversarul cu mingea în șold. Dusty Watson comes over with Brandon Marsh to move Harper away. The bullpen's clear as well. Jucătorii echipelor din Philadelphia și Tampa Bay s-au luat la harță după ce Edwin Uceta l-a lovit cu mingea în șold pe Nick Castellanos. Ultimul a avut o reacție nervoasă și s-a năpustit asupra lui Uceta, considerând că acesta l-a lovit intenționat. That's what you love right there. Uceta a trimis mingea cu o viteză de 156 de kilometri pe oră. El a fost eliminat de pe teren, deși a susținut că nu și-a lovit intenționat adversarul. Doamnelor și domnilor, știrile Uisport se încheie aici. Noi vă mulțumim pentru că ați fost alături și vă dorim toate bune!